Am schimbat și noi locația. Acum ne plimbăm pe faimoasa Rambla. Și acolo este statuia lui Cristofor Columb. Sau Cristobal. Parcă așa știam, că zicea și Cristobal și Cristofor. Acum Cristofor Columb, ăla care a descoperit chipurile America. Că America era descoperită de când nou. Și de viking și de toată lumea, dar na. Asta este istoria pe care trebuie să o învățăm. Da, și uite, asta este Rambla. Da, astea sunt de la care nu se mișcă. Acum se mișcă că i-a dat bani. Dacă nu-i dai bani, nu se mișcă. Știi? Da, astea sunt mai multe. Nu mai. Hai să mai mergem, să mai vedem. Uite, aici este muzeul de ceară. Acolo. Unde este intrarea acolo, muzeul de ceară. Și ăsta este un om făcut de ceară. Vedeți? Ăsta este un om făcut de ceară. Mi-e frică să nu înceapă să miște. Da, Rambla este strada pietonală care duce spre Barceloneta, care Barceloneta este asta din spate de aici, unde este Cristofor Columb. Și începe să apară litoralul, restaurantele alea cu fructe de mare. Și dacă continuăm, pornește din Plața Catalunia, Piața Catalunia. De acolo pornește. Și aici tot pe strada asta au fost și atentatele, dacă ne-a intrat ăla cu vanul în toată lumea aia, știi? Ai auzit sau nu? A fost un de ăsta, nu știu ce era, gen arabic, nu știu. Și-a luat un van, a mers pe străzi de astea pe aici, pe o parte și pe alta, unde înainte puteai să mergi cu mașina, acum cred că nu mai, cred că opresc chestia asta, probabil. Și cum mergea așa cu mașina pe străduțile astea de aici, a intrat în toți oamenii care erau. Și a fost la televizor. Nu știu, a fost o grămadă de răniți și morți și răniți. Că ăla nu s-a oprit, ăla s-a dus, știi? Până când, nu știu. A trebuit să-l oprească cineva, cred că. Poliția, cred că a tras în el, l-a împușcat, nu știu. Da, asta este Rambla. Normal că ori plouă, ori este în construcție ceva ce vizităm și noi, dar na. Măcar este în construcție acolo, pe părți. Pe aici, în mijloc, totul a rămas la fel. Nu? Mai mergem un pic pe aici să arătăm la lume cum arată într-un august. Cum arată august ăla. Era să găsești aici toate națiile. Da, păi da. Nu vezi? E plin de străini, turiști. Nu știu câți locali sunt. Până și ăștia de la barul care servesc nu sunt de aici. Știi? Ăștia din Barcelona îți dai seama că sunt sătuini. Știți care este chestia? Când treci pe aici cu camera, că lumea te vede că ai cameră, îți dai seama. Nu te mai invită ăștia la masă, să tragă de tine, să spună, dar vină, cu uite, avem nu știu ce, nu știu cum. Te lasă în pace, zice, ăla te vede cu camera, s-a terminat. Nu mai insistă, știi? Asta e un lucru bun. Deci dacă vreți să veniți pe aici la mișto, puneți o cameră așa și sunteți lăsați în pace de toți care vor să vă vândă ceva. Și pe aici, prin Barcelona, nu știu acum dacă mai există omul ăla, era un om care era obiectiv turistic de foarte multă lume, un om care mergea gol, cu un rucsac în spate, pe străzile astea, știi? Acum nu știu dacă mai există, dacă l-au arestat. Și-a
Și la multe amenzi, îți dai seama, cine nu-i plătea. Că ăla avea ghiozdanul în spate și era nebun, cred că, nu știu, mergea gol. Și multă lume vrea să-l prindă, să-l vadă, știi, cum era. De ia uitați câtă lume poate să fie. De ia uitați câtă lume poate să fie încolo. Hai că ne abatem un pic de la Rambla. Toată Rambla e așa, cum o vedeți, plină, cu magazine de suveniruri, în construcții văd. Și ne abatem de aici și intrăm prin cartierul gotic acum. Să vedem și cartierul gotic. Cred că deja începe să fie cartier gotic. Da, ăsta este cartierul. Intrăm de fapt în cartierul gotic. Wow! Îți place? Da, ăsta este cartierul gotic. Adică intrarea în cartierul gotic. O să mai mergem și o să mai vedem ce găsim. Dar că asta este arhitectură gotic. Da, și că ăsta, cartierul ăsta gotic, adică arhitectura asta gotică, nu are nicio treabă cu goții aia care se gândește lumea la goți, știi, ca și cum aia rockerii și nu știu ce. Aia n-au treabă cu ce gotic. Goții erau goți. Și când a fost atunci Imperiul Roman, da, uite în Dienu. Când a fost atunci Imperiul Roman, dacii și cu goții și cu tracii și cu toți ăștia se băteau cu ei, nu? Și au ajuns tocmai până aici. De asta există arhitectură gotică. Dar așa este, nu știu cât de bine vedeți voi. Dar se vede impresionant așa. Că sunt mult mai înalte clădirile decât acolo unde am fost și tot așa îți plăcea ție. Mult mai închise străduțile. Și pe aici până ajungem. Ha? Pe aici până ajungem. Ajungem. Așa pe străduțe ajungem acolo. La un pod. Ia uite, asta este o biserică. Catedrală, cred că. De fapt. Cum? Gracias. 9 ore. Următoare. Da, ia uitați și fără să vede. Și asta, uite, vezi, are ăla de la templari. Aia nu-i crucea, da, de la templieri, da. Aia nu-i crucea, ci Plaza del Milicia. Descunegut, adică nu se știe. Tot așa, tot felul de chestii, de mozaicuri, astea. Chestii de... Deci, frate, și strada asta. Șmecherie. Da, asta e cartierul gotic. E undeva pe la sfertul, nu? Rambli. Jumătate. Venind dinspre Cristofor Columb, în sus, înspre Plața Catalunia, pe dreapta. Da, vă zice Google Maps. Da, vedeți, toată partea asta este. Deci că stil gotic. Uite și acolo ce vede străduța asta. Încă ăștia vând chestiile astea de lemn, de așa. Frumos. Da, și ne-am învățat acum, mă. M-a corupt. Da. Ai văzut că ai găsit cu fistic? E bun cu fistic? Bun. Da? Cu fistic și cu nuci. Păcat că am observat după aia că mango. 3. Cam și mango. Vrei și Era prea mango? târziu. Da, uite și aici vezi cu tot așa, cu lei, cu chestii, cu... Ia uitați cum se vede biserica asta aici. Ăla e doar vârful.
poate vedea un pic ce este înăuntru. Unipodul ăsta. Ia uitați și arhitectura are și asta. Place? Frumos? Da, zidul bisericii. Wow, dar ce înalte, ăste, mari, așa, impunătoare, deci poți tem de ele, nu te apropii de ele. Da. Wow, ce uși mari. Deci că erau făcute pentru giganți. Ce mari. Bate acolo. No. Știi că eu aici aș vrea poze din metru, nu? Și chestiile astea, oare cum au făcut chestiile astea? Le-au turnat, le-au sculptat, le-au făcut la laser. Și uite cum sunt dispuse. Trebuia să fie mai multe, dar na. Și pe sus, pe acolo, sunt lei cu aripi. Vezi, lei ăștia cu aripi cred că au o, nu știu, ceva, semnificație, că tot mai apar și semnificații. Și acolo. Da, uite. Bine, eu... Uite, da, acolo sus. Eu am zis semnificații pentru că, na, în spaniol e significado. Și mai... Toți suntem în Spania, vorbim în spaniolă, nu? Păi nu, că am stat în Spania și mai mi-e în jumate română, jumate spaniol. Mai vorbește spaniolă, uite încolo. Cum ți se pare? Clădirile astea sunt, Se pare beautiful? da, frumoase, mari. Aș fi vrut să știu, nu să știu, să văd ce se întâmpla atunci, știi, ca să văd cum erau oamenii pe atunci, cum era. Pentru asta trebuie să te duci la Vatican și vorbești cu papa și să-ți dea cronovizorul ăla, care l-au ei acolo, cronovizorul, care poți să duci în timp să vezi. Uite și ăla de acolo, ce e ăla? Unicorn, vezi? Cu corn, cu... De fapt nu e unicorn, e altceva. Deci că e un barau, uite, Dar peste tot sunt, uite, acolo este o vacă, ceva de genul. Acolo nu știu ce, ăla e un unicorn. de acolo, este mai săgeți. Dar unde este turnul ăla care l-am văzut noi, era frumos? Mi-am intrat, am văzut un turn, nu? Da, dar aici înăuntru mai fi mijloc la chestia. Me gustan aquí donde estoy. ¿Cómo lo va? Și clopotul. Ia uzi. Dragi, suntem la clopot. Uite un balcon rotund. Dar Da. aici sunt statuete. Balconul rotund. Uite asta, duce la vale, uite. Ce mare. E imensă, vezi? O imensitate de Altul biserică. Uite, plasa de Sant Iu. Cred că asta, de aici este plasa de Sant Iu. O ce ușă. Nu știu pe camere cum se vede, dar e mare. Uite, dacă duce la mână acolo, e cât jumătate de ușă din aia. E jumătate de ușă mică. Și uite, continuă catedrala asta. Cum ziceai că se numește? Catedral de la Santa Fe. Santa Creu. Dar deci asta este catedral. Nu este biserică. Și uite, acolo iarăși se aud trompete, chestii. Nu? Poate dăm de nou de... Mai nou, uite și fața la biserică.
Ia uitați-vă. Aici aveți turnurile alea care... Uite, poți să intri și înăuntru, cred. Stăm și noi un pic și ne odihnim. De fapt, eu stau jos 2 secunde să-mi trag sufletul. Eu mi-am revenit de la înghețare. Da. Ai mai multă energie. Are energie când îi place ceva. Când nu-i place, e așa, nu mai poate. Nu râde. Da, și asta este că suntem mai tot aici lângă catedrală. Uitați aici măslini în fața catedralei, care măslini erau considerați sfinți, copaci sfinți. Măslini. Nu știu de ce, asta nu știu, dar știu că erau considerați, erau peste tot, în toate templele, în toate, și la greci, și la asta erau măslini, și la Cezar avea coroane de măslini, nu? Măslini erau copaci. Da. Sunt o grămadă de măslini. Muntele Golgota are... Și e bine că noi eram un pic supărați azi dimineață, că iar plouă, iar nu știu ce, dar a prins bine chestia asta, că altfel eram morți pe aici. La ce călduri sunt, așa cum mai cald, dar Dar măcar e nourat, e soare. este așa înădușeală și umiditatea asta, Și seara e 8. da, e 8 acum. E 8 și tot e nădușeală. Mergem înspre Plaza Catalunia, Piața Catalunii. Uite, sunt miu. Femei Da. miu. Asta îți dă chipurile la mișto balonul și după aia te pune să plătești. Știi? Uite. Vezi, el dă gratis. Hop. Gata, plătești. Face la mișto. Da, nu e, dar nici bani. Hai să mergem. Da, nu aveți cum să vizitați Barcelona într-o zi. Vă trebuie multe zile. E foarte mare. Foarte mare și mult de mers. Multe locuri frumoase de văzut. Mai este și Sagrada Familia, care am impresia că au terminată sau o termină acum, nu mai știu. Care la fel, dar și aici se plătește intrare. Vreo $17 intrarea. Ia uitați. Catedrala. Ne întoarcem înapoi la pod. La pod, dar să wow, ce frumos e aici.
Aici nu e nimeni. Vreau să fac poză. De fapt, aici am mai fost. Păi da, numai că noi am mers pe partea altă. Aici am stat și am mâncat înghețata. Uite, asta n-am filmat-o. Aici este altă biserică, lângă aia, cred că. Dar sunt vreo 3-4 biserici. Iată, și asta este o fântână. Aici, în curtea bisericii, cum ai venit, sau în interior, nu știu. Deja cam din zona asta cam ieșim din cartierul gotic. Începe să fie un pic altfel. Și acum gata. S-a terminat. Nu? Dar și ăsta a fost destul de mare, mă gândeam că e mai mic. Dar are multe străduțe, multe chestii. Uite, aici este o grădină, cred că, jos sau ce asta? Asta ce este? Cimitir aici, sau ce? Dar scrie acolo. Ce vezi? Da, cred că e cimitir. Roman. Cimitirul roman. De pe Mai dăm și cu magazin. vremea romanilor. Uite, aici ești pe pasarelă. Trebuie să defilezi. Știi să defilezi? Pasarelă? Ha? Gata, și am ajuns și pe Rambla. Înapoi. Și acum, mergând drept, ajungem în piața Catalunya. Rambla. Și uite, acum ajungem și în Plața Catalunya. Și am ajuns și în Plața Catalunya. Și toată chestia asta așa, până jos, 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 e Rambla. Așa că ați văzut și Are un... 1,2 km strada aceasta. Cât? Rambla, 1,2 km. Are ceva, 1,2 km. Mergi destul. Da, și acum suntem în... Unde suntem? Piața Catalunya. Așa. Suntem în Plața Catalunya. O grămadă de străini, o grămadă de lume. De la A la Z, vezi de toate. Aici. Nu știu dacă ați văzut, pe aia era fără papuci, fără nimic. Probabil că de când s-a întâmplat incidentul ăla, trec mereu peste tot. Hai. Porumbei.
Și noi, uite, ia vină. Ca să fim în centru, trebuie să mergem acolo, la punctul roșu, punctul alb. Asta e centru. Ar veni unul din centre, că la cât de mare este, nu există centru aici. Asta este unul din ele. Cred că e cel mai important. Uite aici. Gata. Calasia Express. Am ajuns. Gina, Și covorat. unde ești? Nu ne dai și nouă un energizant, că ne-ar trebui acum. Atâta merg zilele astea, suntem buni să mergem în Asia Express. Da. Asta e antrenamentul. Vedeți? Acolo este Corte Inglés. El Corte Inglés. Ok, Barcelona, ahora sí, ya estamos listos para hacer el espectáculo. Movimientos sobrenaturales hechos por seres humanos. Último espectáculo, The Last Show. Para todo el mundo aquí presente, más disfrutar del espectáculo. Enjoy the show. Ladies and gentlemen, welcome. This is Barcelona Show. This is the end sidewalk of this record. Como el artista Și aici încheie și vlogul de astăzi. Astăzi încheiem în Barcelona. În Plaza Sperăm și Catalunya. noi la revedere de la Barcelona. Am văzut-o doar astăzi și cam atât și o să schimbăm destinația. Sperăm să ajungem la plajă de acum. Mai Da. schimbăm mersul pe plajă. Data asta la mare, la soare. V-am pupat. Sperăm să vă placă. Bye bye! Pa!